Frați români, eu sunt Ion din România și mai sunt și alți Ion ca mine, care vor să întrebe autoritățile române. Nu mă tare pricep la făcut de clipul, dar în clipul ăsta care l-am făcut, am adresat câteva întrebări Parlamentului, Guvernului și președintelui. Și tot eu, Ion, sper să primesc răspunsul înapoi. Și tot eu, Ion, le mulțumesc anticipat pentru răspunsuri. Și tot eu, Ion, vă întreb pe voi, popor, o să primez răspuns de la Parlament, Guvern sau președinte. Mai jos sunt întrebările din clip adresate autorităților. Nu vreau să supăr niciun cetățean român, că e de dreapta, stânga sau de centru, că sunt comuniști sau mai puțin comuniști, tineri sau bătrâni, femei sau bărbați, învățați sau mai puțin învățați, etc. Nu contează pe cine votăm și cine câștigă alegerile. Asta e praf în ochi la popor. Că e dreapta, că e stânga, că e centru, tot corporațiile și băncile străine vor avea câștig de cauză. Pentru că au bugetul mai mare ca PIB-ul României și pot face legea în România. Pot plăti, mitui cu funcții și bani și stânga și dreapta, și Parlamentul, Guvernul, președintele, instituțiile de forță și toate celelalte instituții importante din țară. Așa procedează și mafia, plătește stânga, dreapta, ca să dețină controlul și puterea. Vă întreb pe voi, feseniști, peneliști, pediști, pedeliști, useriști, PMP-iști, PSD-iști, PCR-iști și toate partidele care v-ați perindat prin Parlament de 30 de ani încoace. În slujba cui sunteți? Ce interese slujiți? Pe cine slujiți? Cine vă sunt stăpânii? Între Parlamentul, Guvernul și președintele, în slujba cui sunteți? Ce interese slujiți? Pe cine slujiți? Cine vă sunt stăpânii? Ați dat șpagă ca să intrăm în NATO? Ați dat șpagă ca să intrăm în UE? Ați dat șpagă ca să puteți fura? Ați pus slugi în funcții de decizii? Ați înființat instituții care să vă păzească atunci când furați? Și furați, furați, furați! O să vină și ziua aceea în care o să răspundeți. De ce distrugeți România? De ce ați distrus fabrici și uzine? De ce ați dat zăcămintele minerale, aurul, petrolul, gazele și pădurile? Erau ale poporului român. De ce ați trădat și trădați în continuare poporul român? Chiar nu vă pasă de el? V-ați vândut poporul pentru un pumn de galbeni? Chiar nu v-ați săturat de atâta furat? Credeți că o să luați galbenii în mormânt cu voi? Chiar nu vă e rușine? Ce s-a întâmplat cu noi în ultimii 30 de ani? Frați români, de ce ne e teamă să punem întrebări autorităților? Am greșit atunci când am crezut în politicienii de după Revoluția din 1989 că își iubesc țara și poporul? Am greșit crezând că America, NATO și UE ne vor binele? Am acceptat atunci, fără să ne împotrivim, ca sluși și trădători, puși cu sprijin străin în funcții de conducere să ne dezbine și să ne învrăjbească? Am greșit atunci când am îngenunchiat prea des în fața mai marilor zilei și am crezut orbește în politicienii români, în alianțe și tratate? Am greșit atunci când ne-am îndepărtat prea ușor de rădăcini, credință, de tradiții și le-am înlocuit cu modele de împrumut? Am greșit atunci când am dat adevărul pe propagandă cinică imperialistă și realitatea pe iluzie? Am greșit atunci când am lăsat politicienii noștri să tranzacționeze resursele țării noastre cu aliați și parteneri strategici pe promisiuni și un punct de galbeni? Am greșit atunci când ne-am rușinat de ceea ce suntem și de ceea ce am fost? Am greșit atunci când ne-am trădat principiile, neamul și familia pentru avantaje meschine și speranțe deșarte, uitând că pentru a dăinui un popor are nevoie de demnitate și onoare, adevăr și dreptate, bunătate și bună înțelegere. Am greșit de prea multe ori și încă mai greșim, dar am o rugăminte la voi. Vă rog, nu vă mai alegeți politicieni și conducători ce nu-și iubesc țara și poporul. Treziți-vă, români!